Salut! Noroc! Vreau să cumpăr o mașină. Vrei ceva mai ieftin sau mai mult spre limuzină? Banii nu-s problemă, vreau ceva să meargă tare. Ce zici de Ferrari cu evacuarea mare? Adică vrei să zici că eu am bujia mică? Nu, eu n-am zis asta, de unde ți-a venit, frățică? Păi nu așa se zice, dacă ai mică bujia, îți cumperi mașină cu dita mai gălăgia? Ok, am înțeles, vrei ceva mai cu mințel. Am un Seria 5 cu numele tău pe el. După cum văd în raport, a avut volanul în șanț. Tocmai numai bun, te potrivești pe dorobanți. Nu-mi trebuie BMW, că nu vreau să par meltean. Bun, nicio problemă, pentru tine am un Merțan. Nu cumpăr merțan, că sunt naționalist. Ăsta este Aro, doar că e un pic mai trist. Ce zici de un Cayenne? E aproape nou-nouț. Cu culoarea asta inspirată de un căcuț? Eu nu mai înțeleg, tu vrei ceva să aibă roate? Da, ceva de genul, dar nu desene animate. Mai aveam o propunere, dar acum cred că mă abțin. Abține-te, te rog. Apropo, semen cu zbir. Dar ce mă am eu față de prost?